Opinia psihologului Concepte psihologice explicate prin filtrul scripturii O rubrică realizată de Bogdan Preșban, consilier creștin și psihoterapeut Cu siguranță am folosit sau avem oameni în jur care folosesc expresia ce să facem, asta e, asta e viața, Deși pare a fi lipsită de importanță, o astfel de reacție devenită obicei poate fi responsabilă pentru sentimentul de inutilitate și de neputință pe termen lung. La rândul lor, aceste stări pot sta în spatele lipsei de creativitate în găsirea de soluții. Vocabularul și exprimarea verbală contează mai mult decât ne putem imagina. Implicațiile sunt la toate cele trei nivele: fizic, psihic și spiritual. Cercetătorii au constatat că până și materia este afectată de cuvinte. Au fost făcute studii pe molecule de apă, pe plante și pe alte elemente materiale care s-au modificat la nivel de structură și calitate în urma cuvintelor adresate în mod repetat spre ele. Înțeleptul Solomon afirmă că viața și moartea stau în puterea limbii datorită proceselor și mecanismelor pe care cuvintele le declanșează. O vorbă bună înseninează fața și înveselește inima. Cuvintele prietenoase sunt ca un fagure de miere care aduc vindecare, dar cine spune lucruri într-o manieră ușuratică rănește, ca străpungerea unei săbii. Cred că fiecare dintre noi putem confirma cu exemple din viața reală aceste principii. În plus, lumea spirituală are un răspuns la ceea ce spunem. Apostolul Iacov ne spune că putem blestema sau binecuvânta cu micul mădular cu putere incredibilă, limba. Expresiile vai de capul meu sau nu mai rezist sau îmi vine să mor atrag presiuni ale întunericului prin faptul că am legitimat aceste lucruri rostindu-le. În timp ce oamenii de bine care folosesc expresii legate de binecuvântare, speranță și propășire ajung să beneficieze de împlinirea făgăduințelor pe care le aduc la viață prin verbalizare, alimentând astfel mecanismul credinței. Opinia psihologului Concepte psihologice explicate prin filtrul scripturii O rubrică realizată de Bogdan Preșban, consilier creștin și psihoterapeut